Astăzi vreau să vă vorbesc puțin despre network marketing, ce este această industrie și cine poate face această activitate, pentru cine este destinată. Network marketing este noua metodă de publicitate pentru companiile care nu vor să investească în publicitățile clasice precum reviste, ziar, televizor și vor să apeleze la consultanți ca și noi, ambasadori de marcă, care să promoveze produsele pe care compania respectivă le fabrică și le vinde. Această metodă nouă, actuală, pot spune așa, ajută această companie să vizeze o anumită nișă de persoane care ar putea fi interesate de aceste produse. Ok, pentru cine este această activitate și cine o poate desfășura? Ei bine, dragilor, toată lumea, de la mic la mare, poate desfășura această activitate. Este o activitate pe care o desfășori de acasă, cu un simplu telefon mobil, de oriunde te-ai afla, mașină, casă, autobuz, tren, nu contează, birou chiar, sau locul de muncă, și este accesibilă tuturor. Și cel mai important este că nu necesită studii, nu ai nevoie de studii, pentru că dacă, dau un exemplu, vii la mine în echipă, îmi cer informații despre activitatea pe care o desfășor eu sunt dispusă să te învăț de la A la Z tot ce ai nevoie de făcut și nu este dificil deloc, pentru că în ziua de astăzi toată lumea avem un telefon mobil, toată lumea avem măcar o rețea de socializare și toată lumea avem un cerc de prieteni și de cunoștințe în care ne aflăm și cu care putem discuta despre un produs anume sau despre această activitate pentru a o desfășura mai departe. Dacă stăm bine să ne gândim, deja facem această activitate zi de zi. Gândiți-vă că într-o seară ați mers la un restaurant, v-a plăcut la nebunie acel restaurant și ați vorbit cu o prietenă, cu un prieten despre acel restaurant, l-ați recomandat și acel prieten a mers și el să încerce acel restaurant. Ei bine, restaurantul respectiv nu v-a plătit, deși voi ați făcut network marketing pentru acel restaurant, restaurantul respectiv nu v-a plătit, nu v-a recompensat. Aici, când intrați în colaborare cu o companie, compania vă răsplătește pentru fiecare client adus companiei. Dacă vă dau exemplul meu, cu ceea ce mă ocup eu și din compania cu care colaborez eu, compania cu care colaborez eu astăzi este o companie italiană, însă de renume internațional, pentru că noi suntem prezenți în peste 47 de țări, America, Canada, Europa și mult altele, chiar Africa de Nord. Tot ce fac eu este să promovez produsele acestei companii, care este o gamă foarte largă de produse. Vorbim aici de peste 4700 de produse, precum parfumuri pe care îl folosesc zi de zi. Cu toții folosim un parfum anume, cu toții avem un parfum preferat. Ei bine, această companie fabrică parfume italienești, dar inspirate din parfumele de marcă și de cea mai mare calitate, pentru că parfumele noastre conțin 30% parfum și 70% alcool, deci 0% apă, ceea ce le conferă o putere de persistență foarte, foarte mare. Dau un exemplu, mie parfumul acesta îmi persistă până la 12 ore. Ok, am făcut puțin network marketing, dar în magazin avem și produse de curățenie, produse de make-up, skincare și așa mai departe. Ce îți oferă această companie dacă te hotărăști să colaborezi cu ea? Ei bine, îți oferă propria ta afacere cu o investiție minimă, chiar nesimțită, pentru că îți oferă propriul tău magazin online. Și dacă stăm bine să ne gândim ce investiție are nevoie un magazin ca să ne deschidem noi propriul nostru magazin, avem nevoie de un spațiu, avem nevoie de un spațiu fie virtual, fie fizic, că vorbim de un magazin în oraș sau un magazin online, pe internet.
avem nevoie de produse, avem nevoie de stoc, avem nevoie de furnizori, avem nevoie de livratori, curieri, mă scuzați, și așa mai departe. Ei bine, compania aceasta îți oferă tot ce ai tu nevoie pentru afacerea ta, fără ca tu să pui cea mai mică sumă de la tine. Cum am spus, pornești de la o investiție foarte minimă, infină. Și mai mult de atât, îți oferă un comision de 50%. Compania cu care eu colaborez oferă cel mai mare comision de pe piața network marketingului de produs actual. Așa că dacă îți dorești și tu să ai propria ta afacere, să ai un job part-time pe care să îl desfășori de oriunde îți dorești în timpul tău liber, contactează-mă în privat și îți dau toate detaliile de care ai nevoie și de ce nu să îți urez bun venit în propria mea echipă. V-am pupat!